David, ce faci aici? Dar ce am făcut șeful? Sau asta ar zice muncitorii care așteaptă la lucru, dar întârzie după alții. Mașinile astea, o să vorbim imediat despre ce e vorba, dar probabil v-ați dat seama deja de la formă, a fost predestinată muncitorilor și legumelor. În România, pentru început erau de cărat persoane, numai bine. Dar bine, nu persoanele mele. Pentru că abia ies. Vă zic și imediat ce înălțime am. Da. Oh, da. Astăzi vă prezint un Opel Zafira B, model 2006. Și da, am 2,02 m înălțime, încălțat și cu bătături, 2,05. Haide mai în față. După cum bine observați, e un model destul de bine dotat, pentru că are xenoane adaptive. E destul de rar pentru Opeluri acestea. Ele chiar au venit destul de dotate pentru niște mașini de buget. Aici avem un panoramic, o creastă faină neagră întinsă, după cum se observă, și dă un aspect foarte interesant mașinii. Aici avem niște ștergătoare care nu prea mai le plac lor viața, au ruginit și ele de-a lungul timpului, din cauza vitezei excesive. Opelul bagă viteză. Că tot vorbim de viteză. Agregatul de sub capotă este un 1.9 CDTI, cod motor Z19 DTH, adică 105 de cai putere, 16 valve, cel mai puternic diesel care l-a putut oferi Opel pe vremea aceea, prin colaborarea cu General Motors. Evident că motoarele astea au venit și pe două modele ale producătorului Saab. Să continuăm. Aici avem în interior un bord foarte special. De ce este special? Părerea mea arată ca o navetă spațială, sub forma bordului, chestiile astea. Bine, asta e o prostie ce-i pe volan pusă. E o super prostie. Avem faruri cu funcție auto. Aici avem oglinzi rabatabile electrice. Destul de multe dotări pentru un model din 2006, dacă să mă întreb. Plus culoarea asta care e frumoasă, doar din cauza patinei timpului și o întreținere precară, nu prea au rezistat prea bine. Cum am zis, cutie manuală în 6 trepte. Are o etajare foarte ciudată, doar ce treptele sunt foarte scurte. Aici nu mai vedem ce trepte îs, dar credeți-mă pe cuvânt. Îs 6 trepte. Chiar îs 6 trepte fizice. Acum, dacă nu mai le vezi, e altă problemă. Aș prezenta și cum se pornește clima, dar acum trebuie să pornesc motorul și să intru prin meniu și sincer nici n-are rost, că e un frig cu spume oricum afară. Hai să vă arăt o altă chestie drăguță. Sau mai puțin drăguță de fapt, că nu e chiar atât de drăguță. Proprietarul acestei mașini nu a avut loc de un stâlp și a dat destul de tare în el, vedeți? Ironia, a luat același stop pentru că altul l-a lovit în spate și nici o l-a ținut, l-a spart el de data asta. Că de ce nu, frate? Ne permite. Să vedem și un portbagaj mișto acum. Opa, și cu portbagajul ăsta, dar parcă era o mașină destul de mare. Mașina asta este de 7 locuri. Bine, cine intră aici? Hai să vedem cine intră pe așa loc. Un micuț pakistanez, un indian foarte voinic, cine știe? Da, măcar are și suportul de pahare, deci se poate hidrata. Cu ce o are? Cu niște ulei General Motors, evident, ca să meargă bine treaba, ca unsă. Sau niște bidoane cu apă. Cam atât cu portbagajul ăsta imens. Mașina avea fizic și niște senzori de parcare. Da, s-a ars de când avem mașina asta, ce-i drept. Adică n-au mers ever. Domnule cameraman, vă chem înăuntru să prezentăm și restul detaliilor. Oh, da! Cu ce să începem? Ei bine, evident, cu începutul. Și începutul este că avem 263.000 de kilometri cu acest motor. Are destul de mulți, având în vedere că prepornele merge numai în oraș, deci are probleme cu eghere înfundat, probleme cu filtrul de particule, regenerări proaste, tipic mașinilor diesel pe România care stau în trafic, datorită unor achiziții mai puțin inteligente, ca să zic așa.
Și nu avem un instrumentalul de bord. Vă rog, cameramanul mai aici. Nu avem ceas de temperatura apei. Și mai ales că Opelul este dator cu cel puțin un termostat. E perfect că nu ne arată așa ceva. Adică cui pasă, să fim sinceri. Mulțumim General Motors. Am uitat să menționez ceva. Că tot am vorbit despre panoramic pentru un Opel Zafira, care, de când am observat, e destul de rar. Uitați cum am combătut problema cu perdelele care nu mai merg trase înapoi. Ehe, inginerie. Am pus lingurițe și niște parasolare uriașe. Cel mai bun lucru. Oh, ce faci, mă? Te-ai mutat aici în spate? Ce zici, mă? Mergem la un drum? Ha, mă, că mergem. Dăm o pornire acum foarte frumoasă. Așteptăm să se închide beculețele. Ca sunt singure beculețe care nu vrei să le vezi în perioada de iarnă. Și dăm drumul. Perfect. O mică ajustare, stați să-mi pun centura cum trebuie. Că proprietarul o pune mai ilegal și nu e frumos. Perfect. Am aprins luminile. And we are good to go. Să vedem puțin Timișoara și cum se simte cu acest Opel la drum. Let's go! Da, verificăm aici să nu ne bușim cu acest mastodon puternic. Și mergem. Ce pot zic despre mașina asta de la bun început? Că are un ambreiaj care răspunde foarte rapid. Instant când dau drumul, smucește, pleacă foarte repede. Nu știu dacă e o chestie caracteristică Opelului sau așa a fost făcut reglajul aia. Chiar n-am idee despre chestia asta. Dar în schimb, pot să zic că are o ținută foarte bună de drum și destul de antifonată. Și mai ales nici nu are consum foarte mare, adică la drum lung în consum până în 6%. Ceea ce e ok pentru o mașină de 1600 de kg, ca masă proprie. M-am documentat și eu puțin, ce-i drept, și am aflat că are un coeficient dinamic de 0,31, ceea ce nu e rău pentru vremea ei. Mai ales că acum mașinile actuale foarte mult se bazează pe cât de eficiente îs și mai puțin pe cât de bine se simt mașinile. Chiar acest Opel are niște materiale interioare foarte bune, adică pe bune, plastice moi aici, oriunde pui, e majoritatea locurilor e chiar plastic moale. Și am observat că lipsește cu desăvârșire la mașinile noi chestia asta, că acum suntem totul foarte bio, foarte friendly, da, să fim serioși. Cea mai mare problemă este de fapt că toată lumea încearcă să se adapteze trendurilor actuale, dar nimeni nu cere așa ceva. Că până la urmă tuturor ne place să ne simțim bine în mașinile noastre și nu să conducem niște cotețării la propriu. O mică accelerație se fige bine. Nu are, să zicem, o accelerație de aia deportat de mamă, mă aruncă în scaunul, ce cuplu de betonieră are nebuna asta. Nu, dar se întinde foarte bine, liniar. Eventual, dacă se uită niște posesori de Opel Zafira sau Astra cu cai asemănători ca asta, să-mi ziceți dacă e ceva similar despre ce vorbesc eu aici, la vorba cu ținuta de drum și chestii de genul ăsta. Pe suspensii chiar stă bine, nu e nici rigidă, dar nici moale, sau să simți că balansează, să ai o senzație de aia. Efectiv, acum o mașină o taia benzile și o făcut dreapta direct. Timișoara. E un loc pașnic. Mama lor de șoferi. Da, și mama e de tehnologie. Uitați apogeul tehnologiei Dacia în România pe gamă de electrice. Chit că e făcut de China, 100% producția mașinii asta, da? E o coajă, efectiv, e o coajă. Dacă ai mașină, atunci nu vreau să evoluăm. Numai cu tichetă Rabla poate merită să iei aceste cutii de chibrit, dar dacă n-ar fi reducerea aia de 10.000 de euro de cât îmi aduc eu aminte, înseamnă că e 20.000 de euro mașina asta. Imposibil să vă ții așa ceva. Efectiv, bătaie de joc pentru banii tăi. Și are autonomie de bicicletă electrică. Vai și amar. Ce soare în ochi. Frumos. Acum vedem și noi cât de cât drumul.
și ne bucurăm de acest trafic de duminică. Da, nu-i fain traficul ăsta. Ce să mai vă zic, dragilor? Sper că v-ați distrat în perioada asta cât ați avut liber. Poate ați avut și joia și vinerea, unii mai norocoși, și ați unit cu weekendul. 4 zile libere. Și să începeți ziua în forță, de luni încolo mai ales. Că și mașinile de genul ăsta încep tot de forță lung, cară muncitori, legume la greu și susțin economia. Că până la urmă aceste mașini îți scot banii. Nici de cum Mercedes, BMW-uri și figuri de genul care le scoți în weekend sau alimentezi, cât pot să zic echivalent? Cu 100 de lei, vechiul 50 de lei de acum vreo 4 lei. Pui și tu de 100 de lei ca să zici că nu-ți tremură rezervorul. Dacă s-ar face odată verde, parcă mi-ar venea și cheful de povești. Văd că acum îmi vine o ambulanță. Dacă aș sugera achiziția acestei mașini sau oricărui Opel din generația lui General Motors, de preferabil mai degrabă îți iei un benzinar pe oraș, pentru că dieselul chiar suferă foarte mult la mers de astea bară la bară, adică chiar nu merită. Că la un moment dat mi-a arătat și consum de 12%, ceea ce nici nu mai este eficient și nici bine pentru portofelul nostru. Că așa mai bine ții un benzinar care știi că consumă 10 tot timpul decât o fraiereală de aia, mergi tu din când în când, în weekend în afară, dar consumă 6 tati și îți consumă 12 în oraș, bară la bară. Plus că dacă îți înfunzi filtrul de particule și e greu, chiar sunt niște costuri mari, pentru că există o complexitate tehnologică chiar și pentru vremea aia, spre deosebire de benzinarele aspirate, ca să nu vorbim de motoarele 2.0 pe Zafirele OPC, care oricum nu le vedem noi în România, că nu ne place consumul mare. Dragilor, mulțumesc pentru că ați avut răbdare cu mine să-mi auziți toate porcările despre această minunăție Opel Zafira B 2006. Ne reauzim data viitoare și vă rog, dacă mai aveți mașini, să mă contactați. Pa!